Bine v-am găsit la un nou joc. Acest joc se numește Pou, cum vedeți. Și asta vedem ce zice. Bun venit în lumea lui Pou. Pou este un animal extraterestru care iubește să mănânce și să se joace. Trage mâncare în gura lui Pou pentru a-l hrăni. Încearcă. Ok. Așa e să mănânce. Acum deja bani. Deci Pou este un extraterestru, un animal extraterestru. Cică. Eu cred că e un rahat. Deci am pus level 2. Eu am mai jucat jocul ăsta și am zis să vi-l arăt și vouă. Aici știu ce să fac. Și dau să pun un surfrec. Așa. Am jucat jocul. Deci trebuie să facem, pare rău pentru vocea mea, pentru cum fac, dar sunt bolnav. Foarte bolnav. Nu știu de ce am rășit de rău. Deci, noi capsăm pe aici unde scrie 2 și zice. Deci, în nivelul 2, următorul nivel, abia 11 încărcat la 100. Bine, acum nu o să-i pun să doarmă când încheiem. Să pun microfonul, nu. O să-l punem să doarmă când încheiem episodul și dacă se o obosit de tare. Da, mă, frate, ce? Soarele mele. Căcele mele. Putem să schimbăm și imaginea de pădure. Asta de aici, din spate e pădurea. Aceasta de aici. Pădurea aia. Și să spunem și noi bănuți dacă îi dăm goluri. Trebuie să dăm unde nu mai e mai luminat așa. Acolo nu apar. Acolo o rest apar. Și să devine să niște chestia asta. Și am făcut levelul foarte mare la asta. Asta e animalul nostru. Avem telefon. Asta conducem. Cu minte, așa, da, așa se ține. Joacă. Jocul ăsta nu e prea. Apasă ecranul din dreapta. Să dau așa, e bine? E că e bine. Oh, nu! Oh, da. Poate m-am gândit. Vreau să fac episod mai devreme. Să-l iau, dar s-ar lua cu ritmul de câteva ori și mi-a fost fricat scos netul. Să nu se întâmple ceva. Să vină vreo flamă, un val de curent mai puternic să ardă, să ia și foc. Nu te fac la tablățul ăla, așa, haide. Haide, tati, așa, tati. Aia e. O să mai vă arăt mașini. Eu știu jocul pe de rost. Am făcut level extrem de mare. Acasă. O să vă arăt o chestie tare. Deci, mie mi s-a părut destul de tare. Prieteni. Rulează la partea de oaspe. Bine, acum nu o să pun mail-ul pentru că termin mail-ul și nu o să-l pun acum. Pentru că nu vreau o să-l vedeți voi și nu este, zic eu, excelent să vedeți voi mie mail-ul. Avem mașină, să vedeți, modele. Ce modelul ăsta? Simplu, după e unul mai simplu și după asta și după asta nu știu. Asta costă o grămadă. Deci mașina asta costă în poii mei o grămadă. Roți. Asta le avem noi. Ne puteți să luăm asta. La level 35. Astea, chestiile astea sunt pe level. Avem aici o placă. Hai să încercăm, mă. Să ne dăm cu placa. Deci noi trebuie să facem sus jos. Să luăm bănuți. Astfel să facem jos. Să luăm la el. Așa e bine. Pare rău pentru cum semnă face vocea, toate astea sunt foarte răcit, cum să puteți spune mai răucică. Am zis episodul, vreau să-l pun mai devreme în puii mei. Să-l pun mai devreme, ca să zic, să apară mai devreme așa. Jetpo, deci niciodată nu m-am început la jocul.
ăsta, Van, care joacă excelent jocul ăsta, nu știu cum. Deci nu pot să mi se treacă în daia! Avea unul, frate. Ei, nu pot să joc jocul ăsta. Cu Bic o să mai apară cu mănâncă băvunul, adică tot este un cont mai meu, dar vechi, dar nu mai merg și asta e. Am zis că merge, ăla era, avea mai multe chestii pe el, foarte multe chestii pe el și n-a mers, din păcate, n-a mers contul, n-a mers picioarele. Acum aveam chestii multe, aveam casa, aveam de toate, aveam și niște prieteni mai, nu mai vechi. Îmi pare rău pentru că din nou cer foarte scuze, multe scuze pentru cum mi-au zis voi mie voce acum. Salutare lume! Vezi? Cum vorbește? Mai necă de timpul e-mail, ia să ne fie de doar 2 dale. Noi acum putem să mai cumpărăm chestii. Deci cele mai scumpe zic eu sunt sushi. Uite să costă un sushi 15 de asta. Înainte avem o grămadă de mâncare pe vechiul telefon sau tabletul nostru. Cred că o să închei acest episod aici. Trebuie să facem o poză. O să închei acest episod aici. Eu am fost Mario și ne vedem data la